Cuvântul lui Dumnezeu pentru astăzi, 18 ianuarie 2021. Lasă-L pe Dumnezeu să te mângâie. Binecuvântat să fie Dumnezeu, Dumnezeul oricărei mângâieri. 2 Corinteni, capitolul 1, versetul 3. Când pierzi pe cineva drag, treci printr-un proces al durerii fără margini. Dar Dumnezeu este acolo ca să te mângâie și să te ajute să treci peste. Domnul Iisus a zis: ferice de cei ce plâng, că cei vor fi mângâiați. Matei, capitolul 5, versetul 4. Plânsul este metoda sănătoasă prin care îți procesezi emoțiile, îți exprimi durerea și poți merge mai departe. Vindecarea nu se produce peste noapte. Ea se produce proporțional cu pierderea suferită. Numai pierderile mărunte se vindecă repede. Zig Ziglar spunea: cele mai lungi 20 de ore din viața mea au fost după decesul fiicei mele. În timp ce mă ocupam de pregătirile pentru înmormântare, am fost nevoit să ascult un agent de vânzări care vorbea fără oprire și care mi-a spus de 30 de ori că nu este agent de vânzări. A trebuit să plec din încăpere de două ori. Pur și simplu nu-i puteam face față. Cu o seară înainte, pe jumătate adormit, mă gândeam că fiica mea se întreba când urma să vină tatăl ei să o ia. În dimineața următoare am făcut o plimbare rugându-mă și plângând întreaga zi. Și când m-am întors, Dumnezeu mi-a vorbit într-un mod foarte clar: ea e bine, e cu mine și tu vei fi bine. Eu sunt tot ce ai tu nevoie. Plimbă-te mai departe. Continuă să vorbești. Continuă să te rogi. Continuă să plângi. Am încheiat citatul din Zig Ziglar. Durerea și pierderea nu pot fi rezolvate, dar sunt experiențe prin care nu trebuie să treci singur. Cel mai cunoscut psalm din Scriptură spune așa: chiar dacă ar fi să umblu prin valea umbrei morții, nu mă tem de niciun rău, căci tu ești cu mine. Psalmul 23, versetul 4. Soarele va străluci din nou. Seara vine plânsul, dar dimineața vine veselia, spune Psalmul 30, versetul 5. Bucuria ta se va întoarce, Dumnezeu îți promite. Așadar, lasă-L pe El să te mângâie.